Mai țineți minte că și în sezoanele trecute deschideau plasma aceea și îi arătau pe concurenți în timp ce dansau și fiecare arătau cam cum ar vrea ei să fie văzuți de către dumneavoastră, de către susținători. Cu siguranță ei se așteaptă ca și noi să-i vedem așa cum se văd ei pe plasma aceea. Cam asta vrea să vă transmită Hatice și Mihai cu ochii pe cameră. S-au văzut că sunt filmați și aveau schemele lor. Ia uitați, și că joacă într-un film XXL. XXL. Nu m-am uitat la filme de genul, așa că știu că nu se spune XXL, dar așa îmi vine. Macarie, bineînțeles, dansul lui. Roberto a pupat-o pe Giuliana, a strâns-o în brațe cât a putut el de tare, pentru că știa, dar uitați-vă la expresia Giulianei, deci nu este deloc fată de televizor. La modul că nu se vede vreo frumusețe, nu se crede vreo vedetă, nu vrea să fie în prim plan, genul acela de fetiță cu minte, care se fustăcește atunci când știe că sunt camerele pe ea. Îmi place foarte tare genul acesta de fată și am mai văzut aceeași expresie și la Diana, ușor fustăcită că este în centrul atenției, că este camera pe ea. La Andreea, la fel, am văzut, a pus mâinile la ochi, era extrem de introvertită, așa nu știa ce să facă. Aici este Diana și cu Dani. La fel vă spuneam că și la ea am văzut gen nu știa să uita stânga, dreapta, nici de cum să ia prin planul camerei, să pozeze, să facă așa cum au făcut alții primii.